Continuăm cu telencefalul, cu emisferele cerebrale. Avem aici un preparat foarte frumos în care vedem cele două emisfere cerebrale precum și cerebelul cu emisferele cerebeloase. La această parte vom studia pe rând fiecare din lobii creierului, lobul frontal, parietal, occipital și temporal, cu elementele sale constitutive și ce se vede bine macroscopic, cu toate șanțurile, girusurile și de asemenea, fiind vorba de cea mai complexă structură corticală și de locul unde se integrează toate informațiile, vom discuta de ariile lui Brodmann și de reprezentarea lor, de ariile primare vizuale, auditive și de implicațiile pe care le au acestea în clinică. Vom discuta în continuare despre telencefal și vom începe prezentarea telencefalului, creierului mare, cu fața medială. Așa cum am mai menționat, fața medială ne ajută foarte mult la orientare. Corespunzător girusului frontal pe fața medială avem girusul frontal medial, iar corespunzător șanțului central avem lobul paracentral. Șanțul central este pe fața convexă, iar pe fața medială avem lobul paracentral. Șanțul parieto-occipital și șanțul calcarin ne delimitează alte două girusuri, și anume precuneus și cuneus. Încă o dată, spre lobul frontal, unde avem și polul frontal, pe fața medială avem girusul frontal medial, corespunzător șanțului central de pe fața convexă. Pe fața medială avem lobul paracentral, respectiv precuneus, înainte de șanțul parieto-occipital, și cuneus, între șanțul parieto-occipital și șanțul calcarin. Formațiunile care se observă cel mai bine pe emisfere, pe preparatele macroscopice pe care studiem la lucrările practice, sunt talamusul și corpul calos. Deasupra corpului calos avem sulcus corporis calosi, pe fața sa superioară convexă, sulcus corporis calosi, girusul cingular și șanțul care poartă numele, girus cinguli și sulcus cinguli. Girusul cingular, posterior de spleniumul corpului calos, în peretele posterior al ventriculului al treilea, se termină cu isthmus giricinguli în girusul parahipocampal. Și așa trecem la partea inferioară, pe fața medială. La această parte inferioară avem următoarele șanțuri: sulcus hipocampii, sulcus colateralis, cu partea sa anterioară numită șanț rinal, și șanțul occipitotemporal. Șanțul occipitotemporal care ne separă lobul occipital de lobul temporal pe fața inferioară. Așadar, pe partea cealaltă a preparatului, pe fața convexă, vom avea girusul temporal inferior. Între șanțul hipocampal și colateral avem girusul parahipocampal. Partea sa anterioară curbată, proeminentă, se numește uncusul, iar aici superomedial va fi hipocampul. Hipocampul care pe secțiune îl vom vedea la felii și care are multe roluri importante care le vom discuta la sistemul limbic. Între șanțul colateral și șanțul calcarin avem girusul occipitotemporal medial, iar între colateral și occipitotemporal girusul occipitotemporal lateral. Acestea sunt elementele de pe fața medială și de pe partea inferomedială a creierului și vom prezenta în continuare girusurile, șanțurile de pe fața convexă. Continuăm prezentarea telencefalului cu fața convexă și vom începe cu prezentarea girusurilor și a șanțurilor de la lobul frontal. Lobul frontal este cel mai voluminos. La nivelul său avem șanțul precentral, șanțul frontal superior și șanțul frontal inferior. Acestea delimitează următoarele girusuri: girusul precentral, frontal superior, frontal mijlociu,
și frontal inferior. Încă o dată, 3 șanțuri, 4 girusuri. Șanț precentral, frontal superior și frontal inferior. Girusurile frontal superior, mijlociu și inferior, precum și cel precentral. Girusul frontal inferior, la rândul său, are 3 părți. O parte orbitală, care se va continua pe fața inferioară, unde vom avea șanțurile și girusurile orbitale, o parte triangulară și o parte operculară. Partea operculară de la lobul frontal, împreună cu partea operculară de la temporal și parietal, vor acoperi insula. La nivelul lobului parietal avem șanțul postcentral și șanțul intraparietal. Acestea delimitează girusul postcentral, precum și lobulul parietal superior și lobulul parietal inferior. Atenție, trebuie să ținem minte aici, la lobulul parietal inferior, că girusul supramarginal și cel angular, aflate la capătul șanțurilor lateral și temporal superior, aparțin de lobulul parietal inferior. Limita dintre parietal și occipital, pe fața medială, am văzut-o anterior, era dată de șanțul parieto-occipital. La nivelul occipitalului avem acele girusuri despre care am discutat pe fața inferomedială, și anume occipitotemporal medial, lateral, parahipocampal, iar pe fața convexă avem șanțuri occipitale laterale și transverse, care la rândul lor delimitează girusuri. Lobul temporal este delimitat de șanțul lateral al lui Silvius, un șanț foarte bine definit, ca și șanțul central al lui Rolando. Șanțul lateral al lui Silvius, în capătul său se află girusul supramarginal. La lobul temporal avem și polul temporal, așa cum am avut și la frontal și la occipital. Șanțurile sunt șanțul temporal superior, șanțul temporal inferior, iar aceste 3 șanțuri, lateral, temporal superior și temporal inferior, delimitează următoarele girusuri. Girusul temporal superior, mijlociu și cel inferior. De aici vom continua pe fața inferioară cu girusul occipito-temporal lateral. La rândul său, șanțul lateral are 3 părți, o parte ascendentă, o parte anterioară și o parte posterioară. Sunt lucruri care mult mai bine se pot înțelege la preparat. În capătul șanțului temporal superior avem girusul angular, iar pe fața superioară și posterioară la temporalul superior avem girusurile transverse ale lui Heschel. Operculii frontal, parietal și temporal acoperă lobul insular, insula lui Rayleigh, de asemenea un lucru pe care îl vom observa mai bine pe secțiune. Pe acest aspect inferior avem foarte bine reprezentată partea inferioară a frontalului, a lobului frontal. Aici sunt noțiuni care aparțin de rinencefal, și anume șanțul olfactiv, în care se află tractul olfactiv cu bulbul olfactiv. El se termină cu bulbul olfactiv, iar la baza sa se află trigonum olfactorium, trigonul olfactiv. Încă o dată, șanțul olfactiv, tractul olfactiv și bulbul olfactiv. La bază, trigonul olfactiv, de aici diverg 3 strii. Striile olfactive: medială spre fisura interemisferică, laterală și cea mijlocie. La baza trigonului se află substanța perforată anterioară, în această zonă, iar aici, unde sunt pedunculii cerebrali și corpii mamilari, aici, în fosa interpedunculară, ne aducem aminte, aveam substanța perforată posterioară. Deci substanța perforată posterioară, substanța perforată anterioară. Fisura interemisferică și tot anterior, lateral de tract, avem gyrus rectus de fiecare parte. Sub forma literelor H
K și Y aveți șanțurile orbitale de o parte și de alta pe fiecare din cele două emisfere, șanțurile orbitale care delimitează girusurile orbitale. Acestea aparțin de partea frontală, de lobul frontal și anume de fața sa inferioară. Ce am desenat și pe fața medială observăm și aici, și anume cele trei girusuri: girusul parahipocampal, girusul occipitotemporal lateral și girusul temporal inferior, precum și girusul occipitotemporal medial sau lingual. Vom studia secțiunile în lecțiile următoare, secțiunile care vor putea fi aprofundate doar pe baza acestor noțiuni și pe baza cunoștințelor pe care le avem despre șanțuri, despre girusuri și despre raporturile topografice între toate aceste noțiuni. Ele stau la baza materiei de curs. Ca să putem înțelege mai bine materia de curs, trebuie să cunoaștem macroscopic toate aceste formațiuni. Vom discuta în cele ce urmează și despre ventriculii laterali, cele mai mari cavități ale creierului, câte un ventricul în fiecare emisferă, ventriculi care au 4 părți. În cornul frontal au partea anterioară, cornul anterior sau frontal, în occipital cornul posterior, în temporal cornul inferior și cea mai voluminoasă dintre părțile ventriculelor laterali este partea centrală. De reținut că plex coroid avem doar în partea centrală și inferioară și nu avem în cornul anterior și în cornul posterior. Vom studia aceste lucruri și la preparate. Vom discuta în continuare despre telencefal. Telencefalul, creierul mare, este reprezentat din cele două emisfere cerebrale. Să nu confundăm emisferele cerebrale cu emisferele cerebeloase de la cerebel, care le avem aici și aici. Reprezintă cea mai dezvoltată parte a sistemului nervos central, se formează din prozencefal și se ocupă aproape în întregime cutia craniană. Cuprinde scoarța cerebrală, dar și nucleii subcorticali și substanța albă adiacentă, care formează și centrul semioval Vic-Dazier. Telencefalul este acoperit de cele trei învelișuri ale sale, și anume dura mater craniană sau meningele gros. Nu se vede aici pe acest preparat, a fost scoasă în momentul în care creierul a fost îndepărtat din cutia craniană. Dura materul mai este numit și meningele gros. Este o membrană aponevrotică sidefie care aderă la fața internă a cutiei craniene și din care se formează următoarele formațiuni. Între cele două emisfere avem coasa creierului sau falx cerebri. Este o expansiune fibroasă dispusă în plan sagital care separă cele două emisfere cerebrale. Deci falx cerebri, aici coasa creierului, dura mater. În momentul în care se îndepărtează creierul din cutia craniană, va fi între cele două emisfere. De asemenea, pentru cerebel, așa cum am amintit când am discutat despre el, avem cortul cerebelului, o expansiune fibroasă ca un cort care protejează cerebelul și fosa craniană posterioară de encefal. La rândul său, această formațiune are o incizura cortului sau incizura tentorii, care se află în plan median și reprezintă pasajul pentru trunchiul cerebral. Coasa creierului, falx cerebri, este o expansiune inferioară din cortul cerebelului, de la creasta occipitală internă și se orientează spre foramen magnum sau spre gaura mare occipitală. Aici avem diafragma șeii sau cortul hipofizei, de asemenea o expansiune din dura mater, și cavitatea trigeminală, cavum trigeminale a lui Meckel, care se află în fosa craniană mijlocie și între dura mater și cortul cerebelului. Aici se află ganglionul trigeminal al lui Gasser și ramurile sale. Nervul oftalmic, maxilar și mandibular, tot la acest nivel,
avem de altfel și cisterna trigeminală care conține lichidul cefalorahidian. Spațiul subdural practic apare în cazuri patologice pentru că între dura mater și arahnoidă nu există spațiu. Al doilea înveliș este arahnoida craniană, este o foiță subțire, slab vascularizată, formată din fibre de colagen și fibre elastice, atașată de peretele intern al durei. Așadar, nici arahnoida nu o avem pe emisferă, ceea ce avem în schimb aici este cea de-a treia foiță și anume pia mater. Vedeți, este strâns legată de lobii pe care îi vom studia de suprafața creierului. Aceasta este o foiță subțire numită pia mater. Ca să revenim puțin la arahnoid, aceasta prezintă niște vilozități care penetrează dura mater și poartă denumirea de granulațiile lui Pacchioni. Aceste granulații invaginează peretele lacunelor sinusale și își lasă amprenta pe fața internă a calvariei sub forma unor foveole, numite foveole granulare. Spațiul subarahnoidian are porțiuni mai dilatate care se numesc cisterne subarahnoidiene. Dintre acestea amintim cisterna cerebelo-medulară posterioară, aflată între cerebel și fața posterioară a bulbului, cisterna cerebelo-medulară laterală, între cerebel și părțile laterale ale bulbului, cisterna fosei laterale a creierului, în dreptul șanțului lateral al lui Silvius. Mai avem cisterna chiasmatică, cisterna interpedunculară și pontocerebelară. Cea de-a treia foiță, deci după dura mater și arahnoidă, avem pia materocranian. Este o membrană subțire pe suprafața externă a encefalului. Ea, la rândul ei, formează pânza coroida ventriculului al patrulea, tela coroidea, pe care am studiat-o la trunchiul cerebral. Se mai numește și pânza coroidă inferioară, pentru că acoperă partea inferioară a tavanului ventriculului 4. Plexul coroid al ventriculului al patrulea este atașat de pânza coroidă de la acest nivel și de asemenea de vălul medular. În ventriculul 3 avem pânza coroidă a ventriculului al treilea, aici, sau pânza coroidiană superioară. Este o plică dublă a piei matere care înconjoară trabeculele arahnoidale. Se mai numește și velum interpositum sau lamelă triunghiulară. Plexul coroid al ventriculului al treilea cuprinde două rânduri de conglomerate vasculare atașate de pânza coroidă a ventriculului 3. Și mai avem plexul coroid al ventriculului lateral, care se află după septul pelucid, aici înăuntru. Îl putem vedea doar după ce îndepărtăm acest sept pelucid sau dacă facem o altă secțiune. Deci plexul coroid al ventriculului lateral cuprinde niște ciucuri vasculari care sunt dispuși în partea centrală și inferioară a acestuia. Așadar, în ventriculul lateral avem plex coroid doar în partea centrală și inferioară, nu avem plex coroid în cornul anterior și posterior. Are o porțiune mai dilatată, numită glomus coroideus, care se află la nivelul atriului ventricular. Meningele moale sau subțire, leptomeningele, este o formațiune unitară alcătuită din două lame sau foițe delimitative, arahnoidă și pia mater craniană. Așadar, meningele dur, meningele, acea membrană fibroasă, expansiune fibroasă, este dura materul, care reprezintă meningele tare, iar meningele moale sau subțire, leptomeningele, este dat de arahnoidă și pia mater. Spațiul subarahnoidian conține lichid cefalorahidian. Acest lichid compensează variațiile de volum în cutia craniană, care sunt determinate de pulsațiile arteriale și de umplerea și golirea venelor în timpul respirației. Vom trece la configurația externă a telencefalului și vom începe cu prezentarea emisferelor. Deci avem două emisfere cerebrale. Telencefalul este format din cele două emisfere, separate de fisura longitudinală a creierului. Fisura longitudinală și aici avem cele două emisfere.
Aici este doar o singură emisferă, fisura longitudinală este la acest nivel, avem o margine superioară, o margine inferomedială, o margine inferolaterală și o margine superolaterală. Fața medială este aceasta. Fața medială ne ajută foarte mult la orientare. Aici avem mai multe formațiuni despre care am discutat și la nivelul diencefalului. Ea ne ajută foarte mult la orientare la lucrările practice și la consolidarea raporturilor între noțiuni. Fața inferioară între marginea inferomedială și inferolaterală. Fiecare emisferă aici are un pol frontal, un pol occipital, deci polul frontal, polul occipital și polul temporal. Și așa. Și avem un pol frontal, un pol occipital și un pol temporal. Fiecare emisferă are 6 lobi. Frontal, lobul frontal, până la șanțul precentral, lobul frontal. Lobul parietal, lobul parietal. Lobul occipital, aici, lobul temporal, acesta mare, șanțul lateral al lui Silvius, lobul temporal. Încă o dată, deci, lobul frontal, aici este fața medială și vom avea girusul frontal medial, aici este fața convexă, deci lobul frontal, ne luăm ca reper șanțul central, aici, și avem înaintea lui un șanț numit șanț precentral și după el un șanț numit șanț postcentral. Deci central, precentral, postcentral. Până aici avem lobul frontal, de aici avem lobul parietal, iar aici avem lobul occipital. De la șanțul lateral, toată această zonă este lobul temporal. Girusurile sunt separate de șanțuri cerebrale, iar șanțurile interlobare separă la rândul lor lobii cerebrale. Avem șanțuri mai mari care ne ajută la reper, cum ar fi șanțul lateral al lui Silvius, acesta de aici, respectiv șanțul central al lui Rolando, acesta de aici. Acest șanț ne este un punct de reper pentru șanțul precentral și pentru șanțul postcentral. Respectiv avem frontal și parietal. Șanțul lateral al lui Silvius, aici, este pronunțat, se află pe suprafața superlaterală a emisferelor cerebrale, are o direcție orizontal oblică, separă lobul temporal de lobii frontal și parietal. Deci separă lobul temporal de lobii frontal și parietal. El are 3 părți, are o ramură posterioară, are o ramură anterioară și o ramură ascendentă. Anterioară, ascendentă, posterioară. Încă o dată, șanțul lateral, aici, separă lobul temporal de frontal și de parietal. Pe fața medială avem corpul calos cu cele 4 părți componente, rostrum, genunchiul, trunchiul și splenium, iar deasupra lui este șanțul corpului calos, sulcus corporis calosi. Deasupra acestuia avem girusul cingular, acesta, girusul cingular, și șanțul său, sulcus cinguli. Corpul calos cu sulcus corporis calosi, girus cinguli cu sulcus cinguli, șanțul cingular. El se află pe fața medială, separă lobul limbic de cel frontal și parietal și ca un alt reper pentru el este și lobul paracentral, deci corespunzător
șanțului central de pe fața convexă, avem pe fața medială lobul paracentral. Lobul paracentral. Șanțul parieto-occipital. Șanțul parieto-occipital se află de asemenea pe fața medială, între lobul parietal și occipital. Vom avea înaintea lui precuneus și după aceea cuneus și mai jos avem șanțul calcarin. Șanțul calcarin, tot pe fața medială, șanțul calcarin. Deci șanțul parieto-occipital, între lobul parietal și occipital, și vom avea precuneus, cuneus și șanțul calcarin, iar inferior de acesta vom avea girusul occipito-temporal medial. Începem să prezentăm pe rând lobii. Lobul frontal. Lobul frontal este cel mai mare. Deci lobul frontal este cel mai mare, se extinde pe toate fețele emisferelor cerebrale, formând extremitatea anterioară a acestora, și anume polul frontal. Polul frontal, iar acesta este lobul frontal pe partea convexă, iar aici avem lobul frontal pe partea medială. Și aici vom avea girusul frontal medial, iar dincoace vom lua pe rând. Avem 3 șanțuri intralobare care separă 4 circumvoluțiuni, și anume șanțul precentral, șanțul frontal superior, șanțul frontal inferior. Șanțul frontal inferior. Deci 3 șanțuri, precentral, frontal superior, frontal inferior, și atunci vom avea girusul precentral, girusul frontal superior, girusul frontal mijlociu și girusul frontal inferior. Girusul frontal inferior, care are la rândul său 3 părți, o parte orbitală, aceasta de aici, o parte triangulară, asta mare, și o parte operculară. O parte operculară. Pe fața inferioară a emisferelor, lobul frontal prezintă girusurile orbitale și șanțurile orbitale. La acest nivel, acestea de aici toate sunt șanțurile orbitale, iar între ele avem girusurile orbitale. Deci girusurile orbitale, respectiv șanțurile orbitale. Asta este pe fața inferioară. Repetăm, pe fața inferioară șanțurile și girusurile orbitale, pe fața convexă avem girusul precentral cu șanțul precentral, avem girusul frontal superior, frontal mijlociu și frontal inferior. Șanțul frontal superior și șanțul frontal inferior. Girusul frontal inferior la rândul lui are 3 părți, o parte orbitală, o parte triangulară și o parte operculară. Operculul frontal împreună cu cel temporal și cu cel parietal acoperă lobul insular, insula Rayleigh. Să vedem dacă putem arăta și aici. Se vede bine partea frontală, partea orbitală, deci partea orbitală a girusului frontal inferior sunt girusurile orbitale și șanțurile orbitale. Aici avem tractul olfactiv, care se află în șanțul olfactiv, iar la baza sa este trigonul olfactiv. Trigonul olfactiv încadrat de cele 3 strii olfactorii, medială, intermediară și laterală. Este important să reținem că la baza trigonului olfactiv se află substanța perforată anterioară, iar în fosa interpedunculară se afla substanța perforată posterioară. Se văd frumos aici corpii mamilari, chiazma optică, lucruri pe care le-am discutat la diencefal,
între chiasmă și corpii mamilari, tuber, cinereum și infundibulum, noțiuni care aparțin de hipotalamus. Să revenim la frontal, deci partea orbitală din girusul frontal inferior se vede bine aici. Trecem la lobul parietal. Lobul parietal de la șanțul central, de aici e șanțul central, aici avem precentral, postcentral. Aici este lobul parietal. El este delimitat de șanțul central și de cel parieto-occipital. Deci este delimitat de șanțul central și de șanțul parieto-occipital, care se mai vede mai bine pe fața medială. Și la rândul său are un șanț intraparietal, șanțul intraparietal, care delimitează doi lobuli, lobulul parietal superior și lobulul parietal inferior. Deci se întinde de la șanțul central la șanțul parieto-occipital, la rândul său are un șanț intraparietal și delimitează doi lobuli, lobulul parietal superior și lobulul parietal inferior. Vom vedea că de lobulul parietal inferior aparțin girusul supramarginal și angular. Tot la lobul parietal, ca delimitare, vă amintesc, între șanțul parieto-occipital și șanțul central. Aici avem șanțul postcentral și atunci girusurile vor fi girusul postcentral. Șanțul intraparietal delimitează lobulul parietal superior, respectiv lobulul parietal inferior. În capătul șanțului lateral avem girusul supramarginal, iar la nivelul șanțului temporal superior, în capătul lui, avem girusul angular. Angularul și supramarginalul aparțin de lobulul parietal inferior. Deci aceștia de aici aparțin de lobulul parietal inferior. Ce se află inferior de șanțul parieto-occipital aparține de occipital. Deci postcentral, parietal superior, parietal inferior, parietalul inferior conținând supramarginal și angular. Lobul occipital este situat posterior, formează pol occipital, aici și aici. Deci lobul occipital care ne dă pol occipital, cei doi poli occipitali pe acest preparat. Respectiv aici, de la șanțul parieto-occipital ca punct de reper. Deci lobul occipital și polul occipital. Pe fața medială prezintă șanțul calcarin, pe fața medială. Delimitează fața aceasta de fața inferioară și de asemenea șanțul calcarin împreună cu șanțul parieto-occipital delimitează cuneusul. Înainte de șanțul parieto-occipital avem precuneus, iar aici avem cuneus. Șanțul parieto-occipital, șanțul calcarin. Pe fața inferioară a emisferelor, aceasta, pe fața inferioară, avem între șanțul calcarin și șanțul colateral, acesta de aici este șanțul colateral, între calcarin și colateral avem girusul occipito-temporal medial. Iar acesta mare de aici este girusul parahipocampal. Girusul parahipocampal cu porțiunea sa anterioară curbată mare numită uncus. El este cuprins între sulcus hipocampii aici și șanțul colateral. Deci sulcus hipocampii, șanțul hipocampal, șanțul colateral și șanțul occipito-temporal. Avem aceste trei șanțuri, hipocampal, colateral și occipito-temporal, iar girusurile sunt girusul parahipocampal cu partea anterioară curbată numită uncus,
girusul occipito-temporal lateral și girusul temporal inferior, aici. Iar între șanțul colateral și șanțul calcarin, amintit anterior, avem zona aceasta și anume girusul occipito-temporal medial. Occipito-temporal medial, occipito-temporal lateral, para-hipocampal. Șanțurile, încă o dată, sulcus hipocampii, sulcus colateralis, partea anterioară a șanțului colateral se numește șanț rinal, partea sa anterioară se numește șanț rinal, deci șanțul colateral, partea anterioară șanț rinal, și șanțul occipito-temporal, care separă occipitalul de temporal pe fața inferioară. Mergem la lobul temporal. E delimitat aici de șanțul lateral al lui Silvius, cu cele trei părți ale sale, anterioară, ascendentă și posterioară. Avem șanțul temporal superior, șanțul temporal inferior. Iar girusurile, avem girusul temporal superior, girusul temporal mijlociu și girusul temporal inferior. Deci superior, acesta de aici, mijlociu, acesta, respectiv inferior. Șanțul lateral, șanțul temporal superior, șanțul temporal inferior. Pe fața superioară a girusului temporal superior și posterior, aici se află girusurile temporale transverse ale lui Heschel. Girusurile temporale transverse, o să le arătăm și la secțiuni, iar cei trei operculi, operculul frontal cu cel temporal și cu cel parietal, acoperă lobul insular sau insula, pe care o putem observa aici în profunzime. Lobul insular sau insula. Așa cum am spus anterior, insula este acoperită de cei trei operculi, temporal, parietal și frontal. Se află în profunzime, aici. Prezintă la rândul ei girusul lung al insulei și girusurile scurte. Le putem vedea pe secțiune, aici giri breves, insule, șanțul lateral, respectiv insula pe secțiune. Limenii insulei este o zonă de tranziție, pragul insulei, de o zonă de tranziție între porțiunea anterioară a scoarței insulei și substanța perforată anterioară. Este formată dintr-o bandă îngustă de cortex olfactiv, situată lateral de stria olfactivă laterală. Iar lobul limbic este cel mai mic lob, fiind alcătuit din formațiunile limbice ale emisferelor, și anume girusul cingular deasupra corpului calos, l-am mai arătat, girusul cingular, aici, girus cinguli cu șanțul său. Posterior acest girus cinguli se continuă cu isthmus girii cinguli, care la rândul lui se va termina în girusul parahipocampal, acesta. Deci, girusul cingular se termină cu ismii girii cinguli și vine aici în girusul parahipocampal. Girusul parahipocampal, care este poziționat pe fața medială a lobului temporal, între șanțul hipocampal, acesta, și șanțul colateral. Deci între șanțul hipocampal și șanțul colateral. Partea sa anterioară curbată se numește uncus, aceasta de aici. Tot aici trebuie să amintim de girusul fasciolar, se află posterior de spleniumul corpului calos, se va vedea bine pe secțiune, aici este splenium corporis calosi, iar posterior de el, acolo înăuntru, vom vedea pe secțiune girusul fasciolar. El unește stria longitudinală laterală cu girusul dințat. Girusul dințat, subțire, se află în profunzimea șanțului hipocampal și face parte din hipocamp. Formațiunile interemisferice.
Cea mai importantă și cea mai mare formațiune interemisferică este corpul calos. Acesta. Corpul calos, care are foarte multe fibre radiate, în jur de 250-270 de milioane de fibre radiate, este format din 4 părți: rostrum sau ciocul, genunchiul, trunchiul corpului calos, care este cel mai întins, și partea posterioară numită splenium. Rostrum aici la acest nivel se continuă spre chiazma optică cu lamina terminalis, lamina terminalis pe care am amintit-o la peretele anterior al ventriculului al treilea. Trunchiul, am spus că este cel mai întins și reprezintă partea mijlocie, are o față superioară convexă, separată de girusul cingular prin sulcus corporis calosi, și are o față inferioară concavă care participă la formarea tavanului cornului frontal al ventriculului lateral. Fața inferioară a trunchiului, fața superioară. Aici, între această formațiune numită fornix și trunchi, avem septul pelucid. Iar spleniumul, partea posterioară mai îngroșată, se află deasupra epifizei. Altă formațiune interemisferică este comisura anterioară. Comisura anterioară, aici, reprezintă un cordon de substanță albă, inferior de rostrum, și se află în peretele anterior al ventriculului al treilea. Aici, comisura anterioară. Lamina terminalis. Lamina terminalis, o lamă de substanță cenușie, de la rostrum și comisura anterioară la chiazma optică. De aceea se mai numește și lama supraoptică. Participă, ca și comisura, la formarea peretelui anterior al ventriculului 3. Fornixul. Fornixul se află poziționat sub corpul calos și deasupra talamusului și ventriculul al treilea. Se întinde între hipocamp și comisura albă anterioară, sub forma unor benzi, luând forma unui X neîncrucișat. Fornixul are următoarele părți componente: corpul fornixului, cea mai ridicată parte a acestuia, care se alătură trunchiului corpului calos, cel mai bine se vede aici, deci corpul fornixului. Columnele fornicale sau stâlpi anteriori, care diverg lateral și în jos în ventriculul 3, posterior de comisura anterioară, și se termină în corpii mamilari. Deci de la trunchi la corpii mamilari, aici se află columnele, două formațiuni divergente. Diviziunea anterioară a stâlpului anterior, fornixul precomisural, se termină în area septală și hipotalamusul anterior, iar stâlpii posteriori se îndreaptă spre cornul inferior al ventriculului lateral, arcuind de dedesubtul corpului calos. Marginea laterală formează tenia fornicis și se termină ca o bandeletă subțire, fimbria hipocampii pe hipocamp. Acest lucru îl vom vedea pe secțiune. Aici este hipocampul pe secțiune și aici va fi fimbria. Aici va fi fimbria hipocampii. Așadar, între hipocamp și corpii mamilari avem columnele fornixului, corpul fornixului și crus fornicus. Acestea sunt cele trei părți componente ale fornixului. O altă formațiune interemisferică. Am discutat despre corpul calos, despre comisura albă, despre lamina terminalis și fornix. Avem septul pelucid. Septul pelucid, o formațiune medio-sagitală, aici, la acest nivel, între partea anterioară a corpului calos și fornix, este alcătuit din două lame subțiri, transparente de substanță albă, care separă între ele părțile anterioare ale ventriculului laterali. Între cele două foițe ale septului pelucid descriem al cincilea ventricul, o denumire neoficială, cavum septi pelucidi, care nu comunică cu ventriculele laterale. Pentru a putea explica, trebuie să avem ambele emisfere, una lângă cealaltă.
Tot la formațiuni interemisferice avem cavum veli interpositi sau fisura cerebrală transversă sau fanta lui Bichat, care este dispusă între telencefal și diencefal, separând fornixul și corpul calos de tavanul ventriculului al treilea și nu comunică cu ventriculele laterale. Deci fornixul și corpul calos îl separă de ventriculul 3, aflat aici mai jos, despre care am discutat. Câteva cuvinte despre rinencefal. Rinencefalul sau creierul olfactiv este cea mai veche parte a telencefalului și are funcții olfactive. Este alcătuit din lobul olfactiv, care cuprinde formațiunile anexate tractului olfactiv și bulbul olfactiv, cu funcții în special olfactive. De asemenea, are conexiuni cu hipocampul. Care sunt, de fapt, aceste formațiuni? Se văd și aici, este vorba de această zonă, se văd și aici și le vom lua pe rând. Bulbul olfactiv, partea anterioară bombată, aceasta, bulbul olfactiv, este partea anterioară bombată a tractului olfactiv și se află în șanțul olfactiv. Încă o dată, șanț olfactiv, tract olfactiv, bulb olfactiv. La baza tractului olfactiv avem trigonul olfactiv, de asemenea și el tot în șanț, pe fața inferioară, și se divide, aici unde avem substanța perforată anterioară, în cele 3 strii olfactive: medială, intermediară și laterală. Aria septală este formată dintr-o parte posterioară, septul pelucid, și o parte anterioară, septul precomisural sau aria paraolfactorie a lui Broca. Se află pe fața medială a emisferei și cuprinde 2 circumvoluțiuni, și anume girusul paraterminal, aflat înaintea laminei terminale. Lama terminală, vă repet, se află de la rostrum corporis calosi la chiasma optică, deci lamina terminalis este aici, iar înaintea ei este girusul paraterminal, și area subcaloasă sau girusul paraolfactiv, care se află înaintea primului, în zona aceasta. Aici. Deci area subcaloasă se află înaintea girusului paraterminal. Aici, la nivelul areei subcaloase, avem nucleii septului pelucid și nucleus accumbens septi, cunoscut sub denumirea această entitate, se mai numește și striatum ventrale. Se află la capul nucleului caudat. Lobul piriform este denumirea dată formațiunilor cuprinse medial de șanț urinal. Unde aveam șanț urinal? Aveam la șanțul colateral, partea sa anterioară. Partea anterioară a șanțului colateral se numește șanț rinal. Lobul piriform cuprinde toate formațiunile care se află medial de acest șanț, și anume partea anterioară a girusului parahipocampal, uncusul, partea anterolaterală a girusului parahipocampal, area entorinală, între șanțul rinal și uncus, precum și niște arii corticale prepiriforme și periamigdaliene, girusurile ambiens și semilunar, și de asemenea nucleul amigdaloidian. Hipocampul se află aici în profunzime, este o formațiune foarte importantă și complexă a sistemului nervos central, se află în profunzimea lobului temporal, la marginea medială a emisferelor. Este cea mai veche structură din punct de vedere filogenetic și proemină în podeaua cornului temporal al ventriculului lateral. Se află superomedial de girusul parahipocampal. Se vede și mai bine pe secțiune, vi l-am mai arătat, aici, hipocampul, acesta tot este girusul parahipocampal, iar acesta este hipocampul. Primul șanț după girusul parahipocampal este șanțul colateral. Hipocampul este alcătuit la rândul său din hipocampul propriu și girusul dințat și o zonă de tranziție numită subiculum. Hipocampul propriu sau cornul lui Amon este partea cea mai voluminoasă, se află superomedial de girusul dințat,
iar antero-inferior prezintă piciorul hipocampului. Posterior se întinde până la splenium corporis calosi. Ce vedem la lucrările practice? Vedem bine girusul parahipocampal, șanțul colateral, sulcus hippocampi, fimbria hippocampi, aici unde se termină crus fornicis, și alveus, această bandeletă subțire alveus. Tot aici proemină în cornul inferior al ventriculului lateral plexul coroid. În ventriculii laterali avem plex coroid în partea centrală și partea inferioară. Nu este în cornul anterior și cel posterior. Ventriculii laterali fac parte din sistemul ventricular, cel al cavităților pline cu lichid cefalorahidian, și aparțin de asemenea de sistemul nervos central, alături de ventriculul 4, pe care l-am studiat la trunchiul cerebral, care se află aici de desubt între fața posterioară a bulbului punții și emisferele cerebeloase, ventriculul 3, care cu cei 6 pereți ai săi se află la acest nivel, și avem cei 2 ventriculi laterali, câte unul pe fiecare emisferă. Ventriculul lateral sunt două cavități simetrice, cele mai dezvoltate, și sunt dispuse în cele două emisfere cerebrale. Au o formă de potcoavă pe secțiune sagitală și se dispun în jurul nucleului caudat, care ne ajută la orientare. Fiecare are o parte centrală și 3 prelungiri în lobii cu care se învecinează. Comunică ventriculul lateral cu ventriculul 3 prin foramen interventriculare Monro, pe unde trece și plexul coroid, care se continuă apoi până în cornul inferior. Așadar, părțile ventriculului laterale: avem un corn anterior care merge în frontal, o parte centrală, un corn temporal și unul occipital. Partea anterioară o vedem aici, cornul anterior sau frontal, este partea prelungită anterioră a ventriculului lateral, în lobul frontal, se întinde de la orificiul Monro până la genunchiul corpului calos. Pe secțiune genunchiul și genunchiul aici. Lateral și inferior avem nucleul caudat, acesta, capul nucleului caudat. Pe secțiune se vede foarte bine. Deci capul nucleului caudat. Iar medial, din nou capul nucleului caudat, iar aici avem septul pelucid. Cornul occipital se află în lobul occipital. Deci am discutat despre cel anterior. Avem partea posterioară, este prelungirea posterioară a ventriculului lateral în lobul occipital, de la rafeul ventricular, acea porțiune mai dilatată, și până în profunzimea occipitalului. Se îngustează treptat și prezintă două formațiuni importante la acest nivel, pe care le putem arăta pe un preparat izolat de corn occipital, și anume calcar avis și bulbul cornu posterior. O să le evidențiem pe un preparat unde se văd bine. Cornul temporal l-am văzut și anterior, unde este hipocamp, aici, deci cornul temporal aici, respectiv deschiderea de aici, este prelungirea inferioară a ventriculului lateral în lobul temporal până la nucleul amigdaloidian. Superolateral are fibre radiate ale corpului calos, superomedial talamusul și coada nucleului caudat. Partea centrală a ventriculului lateral, vizibilă aici, respectiv aici, partea centrală, este partea cea mai largă, de la foramen Monro și până la splenium. Deci de la foramen Monro, de aici, și până la splenium corporis calosi. Superior și lateral se învecinează cu corpul calos, medial cu septul pelucid, iar inferior podeaua este dată pe partea medială de talamus și pe partea laterală de corpul nucleului caudat. Acestea fiind separate, talamusul și nucleul caudat, de stria terminală și de vena
talamus striata, aceasta de aici, deci nucleul caudat, talamus, iar aici avem lumenul venei talamus striata, strie terminală și vena talamo striata. Stria terminală se mai numește și fascicul lui Fovil sau tenia semicirculară tarin. Este un fascicul subțire și compact care unește corpul amigdaloidian cu hipotalamusul și cu unele formațiuni din partea bazală a telencefalului. Lamina afixa, o altă formațiune, se află pe partea superioară a talamusului, formând podeaua părții centrale, undeva aici, deci lamina afixa. Tenia coroidea este marginea medială a laminei afixa, pe care se prinde plexul coroid, iar porțiunea dilatată a plexului coroid, aflată la nivelul rafeului ventricular, se numește glomus coroideus. Este juncțiunea dintre partea centrală și inferioară, de fapt zona în care plexul coroid trece din partea centrală în partea inferioară. Pe acest preparat se vede bine și splenium corporis calosi și pulvinar talami, ca să ne orientăm, deci polul posterior al talamusului, pulvinar, splenium, iar aici avem plex coroid în partea centrală, în partea inferioară, se vede bine, și mai rămâne doar cornul occipital, care este lipsit de plex coroid. Așadar, ventriculii laterali au o parte anterioară frontală, un corn frontal, o parte posterioară, cornul occipital, o parte centrală și o parte temporală, respectiv cornul inferior. Partea anterioară este reprezentată aici, încă o dată, mărginită de capul nucleului caudat și septul pelucid. Partea centrală apare pe marea majoritate a secțiunilor, aici unde avem talamus, corpul nucleului caudat, respectiv stria terminală și vena talamo striata. Tot pe acest preparat putem arăta și cornul temporal sau inferior, cu hipocamp, cu alveus, cu fimbria hipocampică, respectiv girusul parahipocampal și șanțul colateral, și mai rămâne doar partea occipitală. Pentru partea occipitală nu am încă un preparat dedicat, o să încercăm să-l secționăm pe acesta și să vedem cele două formațiuni care sunt acolo, și anume bulbul cornu posterior și calcar avis. Bulbul cornu posterior și calcar avis este aici avem cornul occipital. Pentru orientare avem radiația optică. Cortexul primar vizual se află lângă șanțul calcarin, în occipital, și cele două formațiuni în capătul șanțului calcarin, calcar avis, și deasupra bulbul cornu posterior. Deci aici înăuntru, șanțul calcarin, calcar avis sau pinten de cocoș, respectiv bulbul cornu posterior. Cele două formațiuni din cornul occipital, unde nu avem plex coroid. Posterior, anterior, partea centrală și partea inferioară. Vom prezenta în cele ce urmează fața inferioară a telencefalului. Avem aici un creier întreg. În partea frontală avem șanțurile și girusurile orbitale. La acest nivel sunt șanțurile, iar între ele avem girusurile orbitale, de o parte și de cealaltă, doar că partea aceasta nu este prea în regulă. De asemenea, fisura longitudinală, șanțul olfactiv. Aici suntem la rinencefal. Partea bazală a telencefalului, șanțul olfactiv, în care se află tractul olfactiv, acesta, lipsește bulbul, iar la baza tractului se află trigonul olfactiv. Lângă trigonul olfactiv avem cele trei strii olfactorii
stria medială, intermediară și laterală. Între șanțul olfactiv și fisura longitudinală interemisferică avem gyrus rectus. Gyrus rectus de o parte și de cealaltă, fisura longitudinalis cerebri. Cei trei poli, polul frontal, polul temporal și polul occipital. Fața inferioară, de asemenea, ne prezintă multe elemente ce aparțin de hipotalamus. Avem aici chiazma optică cu nervii optici, aceștia de aici, respectiv tracturile optice, deci tractul optic, chiazma optică, nervii optici. Se văd foarte bine corpii mamilari, de aici pleacă fornixul, o formațiune interemisferică prin columnele fornicale, iar între chiazmă și corpii mamilari avem tuber cinereum și de aici infundibulum. Tuber cinereum, infundibulum, chiazma și corpii mamilari. Toate aparțin de hipotalamus, zona aceasta. De asemenea, observăm mezencefalul pe secțiune, nucleul roșu și substanța neagră, aici, acveductul mezencefalic al lui Sylvius, care reprezintă comunicarea între ventriculul 4 și ventriculul 3. Se văd și coliculii inferiori, coliculii quadrigeminali inferiori la acest nivel, respectiv frenulum veli medularis superior, aici. Frenulum veli medularis superior. Secțiune de mezencefal, hipotalamus, rinencefal. Pe partea inferioară spre occipital avem gyrusul parahipocampal, cu partea sa anterioară curbată uncusul. Avem șanțul colateral cu partea anterioară numită șanț rinal, gyrusul occipito-temporal lateral, șanțul occipito-temporal care separă occipitalul de temporal și gyrusul temporal inferior. Încă o dată, parahipocampal, occipito-temporal lateral, temporal inferior. Aici deasupra gyrusului parahipocampal avem sulcus hipocampii. Pe fața medială, care am prezentat-o separat, se vede și la acest nivel șanțul calcarin, iar între acest șanț calcarin și șanțul colateral, în partea posterioară, avem gyrusul occipito-temporal medial. Gyrusul occipito-temporal medial. Restul elementelor de pe fața medială le vom descrie ulterior.